Ana, dar nu-i voi acolo, e voi acolo, mama? E voi acolo? Dar e pentru copii sau pentru oameni mari? Nu-i pentru copii, e pentru oameni mari, tu nu ai voie acolo. Uite ce de jucării ai tu aici. Ți-a mai luat mama și o jucării nouă acolo în cutie. Și ție nu-ți pasă. Vezi, ai grijă să nu-ți prinzi degețelele. Nu, Ana, nu-i voie acolo, mama. Gălușcă! Ana! Păi, tu nu ai voie acolo, măi. Fățălie ai. Uh-oh. Ce-ai făcut acolo? Ai grijă să nu-ți prinzi degețelele acum. Nu. Gata, hai. Treci de aici. Ia uite ce are mama aici, Ana. Ia uite ce are mama aici. Nu. Măi. Zuza. Hai să-l închidem, hai.